Am aici două obiecte. Un băț, îl recunoașteți deja, și o minge. Exercițiul de astăzi este să le comparăm pe cele două. Sunt obiecte foarte folositoare la metoda 7C. Există o mulțime de exerciții pe care le am în gând cu aceste două obiecte, dar ajungând la ziua numărul 4, unde este vorba despre comparație, aș vrea să știu ce au în comun aceste două obiecte, în afară de faptul că se pot folosi la joacă, se pot folosi la sport, se pot folosi la dans. Dar ca și aspect, ca și formă, nici măcar ca și culoare nu sunt comparabile. Unde vreau de fapt să ajung? Comparația este foarte dăunătoare în dans. Nu că n-ar fi și în rest. Dar în dans, pentru că aici vorbim despre dans și mișcare, este foarte dăunătoare pentru creștere. În momentul în care ești atent la cel din jur, cum dansează, ce face, pierzi momentul. Îl pierzi pe acum. Pierzi prezentul, nu mai ești prezent. Ești urmăritor. Îl urmărești pe celălalt să vezi ce face, cum face. De aceea, metoda cea mai bună este să dansezi cu ochii închiși. Ok, poate nu e chiar ok să-i ții doar așa închiși, legat la ochi. Pentru că atunci ești la tine, ești în corpul tău, ești în momentul prezent, ești tu cu gândurile tale pe care le transpui în dans, în mișcare. Nu contează ce face celălalt le are pe ale lui, cu siguranță. Eu, când dansez, sunt atentă la mine. Dacă aș fi atentă la cei din jurul meu, m-aș bloca, n-aș mai fi în flow. Corpul devine mai rigid. Începi să vrei să imiți pe cineva, să-i furi o mișcare. Nu vrem să fim imitatori. Vrem să fim originali. Și cum aceste două obiecte nu se pot compara, la fel nici două dansuri nu se pot compara. Am făcut și eu acest lucru când am început să dansez la 4 ani. Am început cu balet și ce să vezi, mi-a plăcut de instructor. Nu așa cum credeți voi. Aveam 4 ani, hei! Da? Mi-a plăcut cum a predat, mi-a plăcut felul lui de a fi. Și la un moment dat s-a oprit. Nu a mai predat. Și m-am dus la altcineva. Și am zis, nu-mi place să mă duc la doamna asta pentru că ea nu știe. Da? Un copil de 4 ani. Am comparat pentru că mi-a plăcut foarte mult de acel om, de felul lui de a preda, de felul lui de a se comporta. Niciodată nu mi-a plăcut să fie cineva strict cu mine, mai ales când e vorba să dansez. Eu voiam să mă exprim, să fiu eu, să fiu în momentul prezent. Asta am vrut să fac dintotdeauna cu dansul. Și dansul este pentru mine viață. Este binecuvântare. A fost și blestem la un moment dat, dar asta este altă poveste. Poate vă spun cândva. Dar comparația ucide creativitatea.
pentru că suntem creatori. Și creația nu vine din altă parte, vine din noi, de aici, din suflet, din inimă. Iar muzica este cea care ne ghidează pașii. Astăzi, cam atât am avut de zis. Metoda 7C continuă, mai are încă 3 C-uri. Cu toate că aș fi găsit, vai de mine, o sumedenie de C-uri. Dar astea sunt cele mai importante pentru mine și se leagă atât de frumos. Ieșim din zona de confort. Nu controlăm. Lăsăm corpul să se miște în voia lui. Nu băgăm în seamă critica, autocritica în special. Și când suntem mai mulți într-o sală sau la un eveniment, nu ne comparăm. Gândiți-vă doar la copii, cum dansează copiii. Ca și cum n-ar exista nimic altceva pe lumea asta. Așa că dă-ți voie să fii copil, mișcă-te, pentru că mișcarea este viață. Și viața fără mișcare nu există. Ne vedem!